Cunoștințe solide în agricultură, capacitatea de a conduce o afacere profitabilă, soiuri românești, răbdare și multă încredere în tehnologia modernă sunt câteva dintre ingredientele care au transformat o cooperativă agricolă de producție de dinainte de 1989 în combinatul agroindustrial Curtici de astăzi. Societatea din Arad este un exemplu de urmat pentru agricultorii din țară. Drumul de la cooperativa agricole socialiste la combinatul capitalist din România zilelor noastre a avut ca punct de pornire anul 1991. A fost înființat prin asocierea liberă a proprietarilor de pământ din localitatea arădeană pe structura fostului CAP Lumea Nouă. În prezent, societatea deține și exploatează mai mult de 5.000 de hectare, aflate în proprietatea peste 2.500 de membri asociați. Proiectul cu o cifră de afaceri ce depășește 28 de milioane de euro îi aparține inginerului agronom Dimitrie Muscă. A pornit atunci pe un drum aparent necunoscut. A avut un vis, calculat cu precizie, iar rezultatele nu au întârziat să apară. La început, lumea a fost reticentă, acuzându-l că face CAP în plină democrație. Pe parcurs însă, țăranii din zonă și-au dat seama de utilitatea intrării în asociație, iar cooperativa, nedesființată în 1989, a intrat la scurt timp pe profit. Astăzi, lucrătorii sunt plătiți pe măsura rezultatelor. Investiția în oameni îi se pare lui Dimitrie Muscă cea mai de preț, de-a lungul timpului angajând tineri specialiști dedicați. Asociația obține producții record având ferme de bovine și suine, un abator la Macea, o fabrică de procesare a laptelui, o brutărie la Curtici și sere. Mai precis, un întreg circuit al unei afaceri bine puse la punct. Interdependența a trei societăți asigură eficiență maximă în valorificarea producției. Încă de la început, obiectivul combinatului a fost ca în final să nu vândă materii prime agricole, ci numai articole procesate. Și așa a și făcut. În prezent, produsele de panificație și patiserie, lactatele, carnea și produsele din carne sunt comercializate în exclusivitate printr-o rețea de 35 de magazine proprii situate în Arad, Timiș și Bihor. Activitatea principală a combinatului agroindustrial Curtici, respectiv cultura plantelor, este susținută de sectorul mecanizare, unde au fost făcute investiții de peste 10 milioane de euro. În ultimii ani au fost efectuate achiziții majore pentru dotarea cu mașini și utilaje agricole de ultimă generație, dar și capacități de stocare. Și ar mai fi ceva. De când se știe, Dimitrie Muscă mizează pe soiurile autohtone. Profitul este suficient de mare pentru a investi cât este necesar, dar și pentru a plăti asociațiilor cea mai mare redevență din România, 1500 de kilograme de cereale la hectar sau echivalentul în bani. În sectorul de legume se urmărește obținerea unor produse de foarte bună calitate, păstrând tradiția și ducând mai departe renumele roșilor de la Curtici. Iar dacă vorbim de sectorul zoologic, și acolo cifrele sunt impresionante. De câțiva ani, terenurile din Curtici nu se mai vând. Pământul este ultimul bun la care trebuie să renunțe un om în viața lui. El îți asigură mâncarea. Renunți la pământ și nu ți-a mai rămas nimic decât un acoperiș deasupra capului, spune directorul arădean. Fermierul anului 2014 în România, Dimitrie Muscă, a dovedit că prin muncă, știință și iar muncă poți să reușești.